Bun găsit, sunt Adrian Boioglu. La ILE News discutăm cu oamenii momentului, iar astăzi vă invităm la o dezbatere electorală. Invitatul meu de astăzi este primarul în funcție, domnul Dragoș Soare. Bun găsit, domnule primar, și bine ați venit la ILE News. Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitația de a participa la această emisiune. Cu siguranță avem multe de discutat, cu atât mai mult cu cât ne aflăm în campanie electorală, așa cum spuneam, aceasta este o dezbatere electorală. Sunteți la aproape final de mandat. V-aș întreba dacă ar fi să priviți în urmă, nu neapărat din scaunul primarului, ci de pe teren, care vi se pare că este cea mai mare realizare în acești 4 ani? Am pornit în 2020 cu gândul de a schimba o mentalitate în Slobozia și am avut un mesaj care exprima această dorință: se poate. Aveți încredere, se poate. În momentul de față primesc confirmarea de la comunitate că lucrurile s-au schimbat, că văd în altă cheie tot ce se întâmplă în Slobozia, iar mesajul meu este: da, se poate, pentru că acest da mi-a venit de la comunitate. În mentalul colectiv, și aici m-a interesat să lucrăm aici, nu neapărat la ce înseamnă infrastructură, la ce înseamnă, nu știu, investiții, chestiuni edilitare. Le-am privit pe toate ca o componentă importantă, dar nu definitorie. Ne-a interesat în mod deosebit să demonstrăm comunității că suntem în slujba lor și nu invers. Nu comunitatea trebuie să muncească pentru ca primarul și aparatul de specialitate să-și ia salariu, ci primarul trebuie să muncească pentru a crea un cadru frumos cetățeanului și prin asta să întoarcem și respectul. Și simt că în comunitate s-a produs o transformare la nivel de conștiință și oamenii simt schimbarea. Asta mă întâlnesc în fiecare zi cu oameni care spun: da, domne, se simte, se vede, e ceva, nu putem chiar palpa, dar e ceva ce s-a schimbat în acest oraș și este la nivel de mental colectiv. Atunci când v-ați ales acel slogan, v-ați gândit la ceva anume? La ce vă gândeați în mod special că vreți să se poată? Se poate, în primul rând, să nu mai stăm cu capul în jos. Frumos spus, dar cum se poate traduce chestia asta în plan real? E vorba de respect. În primul rând noi ne uităm cu jind, în primul rând la orașe din Ardeal și în al doilea rând la orașe din afara țării. Și spunem: uite, domne, în Cluj, în Oradea, în Sibiu, în Sinaia, în foarte, foarte multe orașe de după Carpați, vedem că lucrurile au evoluat într-un mod excepțional. Vedem festivaluri de muzică, vedem infrastructură nouă, vedem spații verzi, vedem respect al autorității față de comunitate. Îi vedem că sunt cu 10-15 ani înainte. 15 ani înainte, da. Și atunci noi am spus foarte clar: domne, să poate și la noi treaba asta. Haideți să avem puțină încredere, haideți să punem cu toții umărul și o să vedeți că într-un interval relativ scurt noi o să putem schimba această mentalitate de comunitate blamată, gri, fără speranță și așa mai departe. Și am readus speranța. După voturile oamenilor, un lucru la fel de important, sau poate chiar mai important în anumite situații, este votul pe care îl primesc consilierii. Cum ați văzut relația consilierii în acești 4 ani? Consilierii, vreau să știți că au înțeles foarte bine munca pe care o prestăm noi la primărie și au fost extrem de proactivi în a susține toate proiectele. N-am avut un consiliu ostil și din punctul ăsta de vedere mulțumesc tuturor consilierilor din consiliul actual local pentru că au înțeles și au văzut și ei, înainte de a fi consilieri, parte din comunitate și s-au bucurat de tot ce s-a întâmplat în această comunitate, fie că unii sunt la stânga, alții la dreapta. Dar n-ați avut opoziție? Am avut o opoziție, dar o opoziție, să spun eu, acolo unde a fost un minim de argument. Mă rog, am înțeles că trebuie opoziție, dar de principiu nici eu n-am politizat
niciun fel acțiunile pe care primăria le-a întreprins și proiectele pe care primăria le-a generat. Și din punctul meu de vedere, politica trebuie să fie în afara zonei administrative, cel puțin când vorbim de primar, pentru că în momentul în care gândești politic lucrurile, s-ar putea să nu mai faci, să nu mai ai măsuri nepopulare. Eu am ridicat garajele, lumea s-a supărat, dar asta este situația. Avem nevoie de spații pentru parcări și așa mai departe și să igienizăm anumite zone. Când o gândești în cheie politică, spui, domne, știți, ar fi bine să nu deranjăm pe X, pe Y sau pe Z, că e influent și nu, mi-am luat și eu garajul meu, ca să fiu foarte cinstit. Și atunci am evitat și am încercat să ținem în Consiliul Local un climat de bun simț, le-am prezentat, au avut acces, au mai fost câteva excese ale unui grup din Consiliul Local care, mă rog, avea interese mai mult personale decât de comunitate, dar le-am depășit și eu spun că sunt 3 ani și jumătate, pentru că mandatul meu se va încheia pe 30. Primul meu mandat se va încheia pe 30 octombrie. Ce vă doriți de la un viitor Consiliu Local în acest sens? Îmi doresc să fie cerebrali, să fie argumentați, să vină cu idei constructive, nu cu chestiuni legate de politică. Facem noi politică în afara Consiliului Local, dacă vrem să facem politică. Altfel, haideți să facem administrație, pentru că asta ne schimbă viața. Consiliul este pentru proiecte, pentru oameni. Sigur. Și dacă tot vorbim de proiecte, vreau să intrăm așa abrupt în proiecte. Știu că în această perioadă vă ocupați de partea aceea de contract pentru lucrările administrative din Slobozia Nouă. Care este stadiul acestui proiect? Stadiul este unul, din punctul meu de vedere, foarte bun. Ieri am semnat contractul de execuție și proiectare și execuție cu cel care a câștigat licitația, o companie autohtonă, foarte puternică de altfel. Și urmează, suntem în momentul în care s-a început treaba. Când sperați să fie acolo totul gata? Totul gata, sper ca până în vara anului viitor să fie integral finalizat proiectul, cu asfalt, cu recepție, cu tot. Asta înseamnă că o parte vor fi făcute din străzile din Slobozia Nouă, vor fi făcute anul acesta și, evident, vine iarna, te oprești și continui. Puteam să o facem mult mai devreme dacă aici, uite, vă dau un exemplu de ingerința politicului în zona administrativă. Noi am solicitat anul trecut un împrumut pentru a cofinanța proiectele europene, știind foarte clar, cei care cunosc puțin administrație nu pot să iei credite chiar așa ușor pe primării, dar dacă faci vorbire despre fonduri europene și despre cofinanțarea acestor proiecte europene, poți să iei credite. Și atunci, luând un astfel de credit, puteam să deblocăm sumele pe care noi le-am pus în bugetul local pentru cofinanțarea proiectelor și le ducem la asfaltare. Acest lucru l-am propus anul trecut în luna mai și mai devreme de mai în luna aprilie. Consilierii, pentru că au gândit în cheie politică și au spus, dacă Soare asfaltează Slobozia Nouă, pierdem și orice șansă de a mai câștiga politic în Slobozia Nouă și atunci nu votăm să ia împrumutul. Le-am explicat, măi, oameni buni, nu votați acum, nu e niciun fel de problemă. În bugetul din 2024, și o să vă doară pentru că îmi veți spune că e campanie electorală. Uite că suntem în campanie electorală, nu-i vina mea. Nu așa trebuia să facem. Și eu nici nu știam că vom avea campanie electorală când am demarat, când am făcut bugetul începând cu 1 ianuarie. Pentru că legile au fost devansate. Bineînțeles, la 15 aprilie am știut că va fi campanie, la 15 martie că va fi campanie electorală în luna mai. Și atunci am dat drumul la proiect, le-am demonstrat că am găsit resursă financiară și acum am semnat contractul și începem să asfaltăm. Proiectăm și asfaltăm.
Un oraș nu se poate dezvolta fără fonduri atrase, iar modul în care primăria s-a zbătut în acești 4 ani începe să-și arate roadele, vorbind de proiecte pe fonduri europene atrase importante pentru municipiu. Primul dintre acestea despre care vreau să discutăm este acel consorțiu pentru învățământul dual. Știu că ați pus mare accent pe acest lucru și îmi povesteați într-o emisiune trecută cât de important este pentru dumneavoastră și pentru comunitate, evident, un astfel de consorțiu. Care este stadiul acelui proiect? Ce avantaje vedeți la el pentru comunitate? În primul rând, pe înțelesul tuturor, discutăm de un ansamblu de construcții, o nouă școală, ca să o traducem într-un termen foarte scurt, o nouă școală de meseriași în Slobozia. Asta înseamnă învățământ dual, profesional dual, înseamnă că pe lângă teorie faci și practică și aici intră agenții economici, adică toți elevii pe care noi vom avea la această nouă școală de meseriași jumătate din timp îl vor petrece în toate societățile partenere și jumătate din timp vor face teorie și practică în laboratoarele pe care noi le vom avea în acest campus. Ce fel de cursuri vor fi? Adică ce specialități? Păi totul vine și îl calibrezi în funcție de ce îți cere piața muncii. Evident că vom avea pe partea de zona tehnică și aici mă refer la electricieni, instalatori, tâmplari, lucrătorii mecatroniști. Foarte, foarte multe solicitări. Avem fabrici în Slobozia, avem necesități speciale pe anumite zone, avem un combinat pentru care trebuie să pregătim personal, avem fabrici de reciclare, avem mecanisme și, cum să vă spun, aparatură. Chiar alaltăieri am fost într-o fabrică de confecții metalice și am văzut ce înseamnă roboți industriali, ce înseamnă debitare prin plasmă, cu plasmă și așa mai departe, sudură făcută de roboți industriali care au nevoie de un operator și au nevoie de oameni pregătiți pentru această zonă. Deci sunt chestiuni foarte interesante și, evident, extrem de bănoase. Vă dau un exemplu. Mi s-a stricat un frigider. Am chemat un frigotehnist. Vreți să știți cât de complicată și cât trebuie să știi să repari un frigider? Pentru că nu mai e un simplu frigider cu freon, acum este o uzină digitală acolo. Are electronică, are parte mecanică, are foarte multe lucruri. Evident că avem nevoie de frigotehniști. Avem un aer condiționat în această cameră, da? Cine repară acest aer condiționat? Un frigotehnist. Deci, avem foarte multe necesități și solicitări din piața muncii, mecanici agricoli, mecanici auto, mecanizatori. Să știți un lucru, eu vin din zona privată, avem echipamente care costă peste 200.000 de euro un echipament. Știți că este ca o navetă spațială, un tractor în momentul de față, deci te uiți, ai 5 ecrane. Într-un tractor lucrezi cu satelitul, lucrezi cu tehnologii de înaltă precizie și atunci ai nevoie și de oameni pregătiți pentru acest lucru. Evident că prin acest campus, prin această nouă școală, vom pregăti oamenii viitorului. Oameni care pot câștiga salarii foarte bune și să știți un lucru. Meseria e brățară de aur. Și am învățat chestia asta când noi eram mai micuți. Meseria chiar e brățară de aur. Fără niciun fel de rezerve, o spun. Am făcut și am avut în România în ultimii 20 de ani foarte mulți absolvenți de facultate care nu și-au găsit niciun fel de loc de muncă pentru că nu e suficient o diplomă, trebuie să și știi să faci ceva, da? Și dacă doar diploma te definește, nu este suficient și atunci evident că mai bine faci o meserie din care poți să câștigi 1000, 2000, 3000, vrei să câștigi mulți bani, da, muncești de dimineață până seara și câștigi dublu bani față de cât câștigă unul care muncește de la 8 la 4.
Provocarea pe care aș vedea în această situație este atragerea unor firme dispuse să investească în viitorii angajați. Deci, ați rezolvat această problemă? Acest consorțiu, tocmai că secretul reușitei stă din construcția acestui consorțiu. Consorțiu înseamnă o asociere în care Ministerul Educației vine cu ideea și cu banii, primăria vine cu partea de proiectare, cu munca, cu tot ce înseamnă strategie, studii de fezabilitate și cu cofinanțări și așa mai departe, și agentul economic vine cu componenta lui, intră și el în această asociere. Și în momentul imediat următor, noi nu vom mai avea o pregătire doar profesorul și elevul, ci vom avea o pregătire de gen profesor, elev și agentul economic, pentru că elevul, v-am spus, va fi la firma respectivă și va lucra efectiv. Se va urca pe un tractor, va învăța să-l conducă și să lucreze și evident că agentul economic, după ce are 20 de elevi în practică și vede, își alege 3, 4, 5 de care are nevoie și îi angajează. În 3 ani de zile fidelizezi un om, găsești care e caracterul, personalitatea care ți se potrivește cel mai bine în firmă, care sunt cei mai serioși și așa mai departe. Și se face o construcție extrem de serioasă și durabilă. Și pe termen lung, cu siguranță. Pe termen lung, sigur. Absolut. Vreau să spun că este cel mai mare proiect din ultimii 34-35 de ani din județul Ialomița. Cel mai mare. Important. Pe educație. Toate aceste lucruri nu se pot face decât cu implicarea tuturor părților, iar faptul că primăria reușește să fie un catalizator, sigur, și că ați reușit aceste lucruri este dovada faptului că, iată, se poate, așa cum spuneți. Sigur, da, se poate. Un alt mare proiect și la fel de important pentru comunitate este acela al instalării de insule ecologice. Da. Vorbim de o mai bună gestionare a problemei deșeurilor. Aș vrea să vorbim puțin despre acest proiect. Care este stadiul acestuia? Proiectul se află în momentul de față pe un anumit parcurs procedural. Nu știu să vă spun punctat care este stadiul, în sensul, suntem la nivel de documente și la nivel de, cred că și de licitații, am ajuns la nivel de licitații, dar este un proiect care ne atrage atenția vis-a-vis de ce înseamnă deșeurile. Deșeurile nu sunt ceva de care să te debarasezi și să nu te mai intereseze. Deșeurile pot fi generatoare de profit și noi trebuie să învățăm ce înseamnă o economie circulară și o economie unde reușești să extragi valoare adăugată chiar și dintr-un deșeu. Vedem foarte clar că plasticele ajung la gunoi, după care ajung în fabrici de reciclare, după care se transformă într-o materie primă și apoi revin să spun, în piața liberă. Cineva recuperează, cineva face bani din treaba asta și după cum vedeți că se cheamă insule ecologice, după cum vedeți planeta asta are foarte multe provocări și noi trebuie să punem și noi un pic umărul să nu mai aibă atâtea provocări, pentru că până la urmă stricăm mediul în care trăim noi. Și atunci această idee de insule ecologice și de gestionarea corectă a deșeurilor este un proiect care e extrem de important. Noi avem vreo 72 de locații unde vom instala aceste containere capsulate, unde te vei duce cu un card, îl vei deschide, se deschide, nu trebuie să pui tu mâna, se va deschide automatizat, arunci gunoiul acolo, se închide, probabil ți-l cântărește și vom ajunge să plătim și pentru cât generăm ca deșeu. Pentru că sunt familii care generează mai multe deșeuri, familii care generează mai puține deșeuri și atunci ar trebui să ajungem în zona în care plătim cât consumăm sau plătim cât generăm ca deșeu. Și eu zic că este un ideal, că așa am văzut în alte țări civilizate, este un ideal la care trebuie să ajungem și un obiectiv. Și îl vom ajunge.
Când sperați să fie realizat acest obiectiv? Pe parcursul anului următor acest lucru va fi finalizat. Dacă vorbim de deșeuri, un alt mare proiect realizat din fondurile atrase este acela de centru de aport voluntar. Da. Acolo despre ce stadiu vorbim, ce se întâmplă? E în aceeași situație cu tot procedural și cred că este la nivel de licitații, de procedură de licitație. Acest centru de aport voluntar, pe înțelesul tuturor, este un centru unde dacă ai o saltea pe care vrei să o arunci, o duci acolo, dacă ai un televizor pe care vrei să-l arunci, îl duci acolo, dacă ai vreun scaun rupt pe care vrei să-l duci undeva și n-ai unde îl duci acolo și așa mai departe. Vorbim de deșeuri de mari dimensiuni. Cu aport voluntar, adică îl duci tu, tocmai de-aia se și cheamă așa. Deci un centru unde primăria colectează tot ce înseamnă deșeuri mari și deșeuri care câteodată ai un șifonier în casă de pe vremea lui Ceaușescu, da? Și vrei să-ți schimbi și tu mobila, n-ai unde să-l dai. În general noi în cultura noastră, când schimbam ceva, dădeam unei rude, fie de la țară, fie de colo, fie de colo. Toată lumea vrea lucruri noi acum. Sau îl lăsai în fața blocului. În fața blocului. Da. Nu mai putem să lăsăm în fața blocului, că nu-l mai ia nimeni și îl ducem noi frumos cu o dubă sau dacă nu avem o mașină de transport, vine primăria cu mașina lui cu mașina de transport a primăriei, ți-l ia din fața blocului sau de la tine de acasă și îl duce la acest centru. Și ulterior noi materializăm sau valorificăm aceste deșeuri care dintr-un șifonier merg, se toacă, se transformă într-un rumeguș care se vinde către fabricile de mobilă și așa mai departe. Și din nou reciclăm. E o chestie simplă și o chestie foarte, foarte deșteaptă. Unul dintre aspectele care v-a preocupat în acest mandat este acela al educației. Da. Și vreau să vorbim pe de o parte despre proiectul, pentru că vorbeam de proiecte pe bani europeni, proiectul creșei medie tip, cel realizat în CNI, de fapt, dar pe de altă parte și despre educație la modul general. Pe lângă acel consorțiu de educație duală, de învățământ dual, cum vedeți că a crescut educația în municipiu în acești 4 ani? Întâmplător face ca atât azi cât și ieri să particip la 2 evenimente foarte, foarte interesante pe această zonă de educație. A crescut foarte mult. În primul rând, vreau să știți că încă de la începutul mandatului am alocat resursă sistemului nostru de școli, grădinițe, școli, creșe, licee, pentru modernizare. Știm foarte bine că educația are nevoie de resurse, da? Discutăm de o eră digitală, discutăm de condiții de viață școlară mai bună, discutăm de siguranță, discutăm de un spațiu plăcut. Eu mi-aduc aminte când mă duceam la școală, bucuria mea era că mă văd cu prietenii mei, nu-mi plăcea sub nicio formă cum arată școala și cum arată clasa. 2 lucruri pe care noi încercăm să le îmbunătățim. Școala trebuie să arate prietenoasă, școala trebuie să fie un spațiu unde tu vii și îmbini partea de socializare, dezvoltare a sistemului de relații cu colegii, cu profesorii și înveți ce înseamnă și autoritate, dar este și un spațiu în care petreci 4, 5, 6 ore pe zi și în care te simți bine. Asta trebuie să fie și cred că viitorul va fi spre a petrece timp, a servi masa într-un cadru, așa cum vedem prin filmele americane, a avea săli de sport bine dotate și frumoase, a avea activități școlare și extrașcolare în incintă și competiții. Toate aceste lucruri duc la o consolidare a comunității. Ce lipsește în Slobozia pentru a realiza toate acestea? Nu lipsește nimic. Deja avem cea mai mare atragere de fonduri europene pentru această chestiune, care sare de 40 de milioane de euro. Adică toate aceste școli, nu mai spun cât am dat noi din bugetul propriu. Eu am un copil de 3 ani și jumătate și experimentez și eu ca părinte
sistemul de grădinițe din Slobozia și văd despre ce e vorba. Vă spuneam că am 2 evenimente la care am participat în ultimele 2 zile. Astăzi, înainte să facem acest interviu, am participat la un concurs, Prietenie prin cântec se cheamă, unde toate grădinițele din Slobozia, cu grupele, grupa mare, grupa mijlocie, au concurs de muzică, atât de muzică de grup, cât și de individual, o competiție frumoasă unde au venit copiii, părinții, învață ce înseamnă competiție, ce înseamnă frumos, ce înseamnă organizare și așa mai departe. Ce vă spun părinții cu care vă întâlniți la astfel de evenimente? Nu citesc decât energie pozitivă pe fețele lor. Da? Nu citesc decât energie pozitivă. Și vă dați seama că văd că în momentul în care noi luăm resursa și o punem acolo unde aduce beneficii directe familiei, sunt foarte fericiți, foarte bucuroși. De altfel, îmbunătățim și căutăm în fiecare zi să îmbunătățim starea de spirit legată de educație și încrederea în sistemul nostru de educație, punând, v-am spus, resursa acolo. Pe lângă resursa pe care am pus-o de la începutul mandatului, am atras și am semnat peste 40 de milioane de euro fonduri europene pentru dezvoltarea unui sistem de educație extrem de solid în Slobozia. Asta înseamnă baza oricărei dezvoltări. Cultură, educație și om. Astea 3 elemente. Am amintit de acea creșă pe fonduri de la CNI. Creșa, vă dați seama, avem cartier de tineri, ca să vă dați seama de gândire. Într-un cartier de tineri n-avem spații verzi, așa a fost gândit. N-am avut locuri de joacă și terenuri de sport, n-am avut grădiniță, n-am avut creșă, n-am avut școală, n-am avut nimic. Da? În momentul de față, într-un cartier de tineri, singurul cartier de tineret din Slobozia care a fost post-revoluție, avem o creșă în construcție, avem un centru de excelență în construcție, în plan, nu în construcție. Avem un teren de sport și un loc de joacă pentru copii construite, locuri, spații verzi și urmează să construim și grădiniță, urmează să construim și acest campus pentru învățământul profesional dual și toate aceste lucruri vor fi integrate. Și o să vedeți cum va arăta comunitatea în următorii 4 ani sau în următorii 10 ani de zile, când acestea vor fi finalizate în totalitate. Ați vorbit de spații verzi și mi-ați adus un nou argument în minte. Spațiile verzi contează mai mult decât orice. Am văzut schimbări în oraș, am văzut schimbări în bine în oraș, am văzut parcul de lângă primărie care schimbă cumva imaginea, dar mai este de lucru. Evident, atunci când vorbim de spații verzi, tot timpul este de lucru, pentru că tot timpul ai nevoie, dacă e totul gata, ai nevoie să toaletezi, să tunzi iarba, să toaletezi copacii și așa mai departe. Cum vedeți aspectul general al orașului în acești ani? S-a schimbat, s-a aerisit. Da. Îmi spun oamenii trecuți de 65-70 de ani: domnul Soare, s-a luminat orașul, s-a aerisit orașul. Punct. Nici nu ai ce să aștepți mai mult. Adică oamenii, am tăiat acei boscheți care erau ca un fel de magnet pentru tot ce însemna praf, deșeuri și așa mai departe, și stăteau acolo și dospeau. Am eliminat și am creat niște peluze extraordinar de frumoase, unde intrăm săptămânal, pentru că trebuie să le întreținem săptămânal, pentru că altfel se vede. Și am introdus și sisteme de irigații, pentru că, din nou, nu vorbim de verde fără apă în acest bărăgan care este pe perioada verii extrem de încins. Așa că și citeam acum pe Facebook care este temperatura când este un teren acoperit de vegetație versus un teren neacoperit de vegetație. Aproape 10 grade diferență în funcție și de vegetație, cât de mare este între cel neacoperit și cel acoperit. Deci vă dați seama cam ce înseamnă un oraș încins. Evident că dacă ai vegetație multă,
Vara scade temperatura, nu mai ai praf, ai oxigen mai mult și așa mai departe. Asta facem. Și vreau să știți un singur lucru. Nu ne vom opri aici. Tot orașul va arăta așa în următorii ani, pentru că avem proiecte europene în viitor pe care le vom accesa strict pentru chestiunile de gen. Adică vreau în spatele blocurilor, nu facem doar în față frumos și în spate e leopardul, cum se spune, da? Afară e vopsit gardul și înăuntru leopardul. Nu, facem peste tot să fie așa. Și atunci o să avem un oraș care va fi extrem de frecventabil. Mă mut la Slobozia. De ce? Pentru că am toate condițiile de viață. Am școală, am grădiniță, am siguranța cetățeanului, am o viață socială, evenimente unul după altul, am cultură, am tot ce îmi trebuie. De ce să nu mă mut la Slobozia? Spațiile verzi necesită apă. Ați pomenit un lucru care pe unii dintre oamenii de aici cam doare. Resursa de apă este o problemă în Slobozia. Trebuie să intrăm și în acest subiect. Sigur. Și aș vrea să vă întreb ce se întâmplă acolo, pentru că au fost numărate discuții, situația nu este sau este departe încă de a fi rezolvată. Deci, dintr-un anumit punct de vedere, să zicem că o mare parte din problemă s-a rezolvat. Adică, evident că managementul face diferența în multe situații și odată ce am preluat primăria, am cerut să vedem cam care sunt vulnerabilitățile pe care le are sistemul nostru de furnizare a apei și ce înseamnă potabilizarea apei și ce înseamnă epurarea, pentru că ne interesează și această chestiune. Și am găsit că sunt foarte multe chestiuni care țin de reglaje fine și prin reglaje fine putem să corectăm multe, dar ține și de o anumită zonă de investiții și care trebuie făcută cu cap. Adică nu fac o casă fără să am un arhitect, pentru că s-ar putea să pice pe mine. Ce au făcut cei dinaintea noastră? Au făcut cam fără arhitect totul. Și ne-au aruncat în niște proiecte, au cheltuit resursă importantă pentru niște proiecte care nu rezolvă problema. Am avut o expertiză care a fost făcută vis-a-vis de calitatea apei și de stația de tratare a apei, care ne-a spus că problema cu osmoza nu are nicio legătură cu problemele pe care le avem noi, adică nu rezolvă problema. Și a doua chestiune, ne-au explicat, sunt 9 experți în România care sunt experți pe apă. Și ne-au explicat, unul dintre acești 9 experți, că dacă vrei să ai o apă potabilă înainte de toate, trebuie să faci o analiză lunară, pentru că crește și scade consumul. Noi avem 20 de puțuri din care tragem, dar niciodată nu tragi din toate. Tragem cel mai puțin iarna din 6 puțuri combinate și cel mai mult vara din 13 sau 12 puțuri combinate. Și le schimbăm în funcție de volumul de apă de care avem nevoie. Și o primă chestiune este să vezi ce apă îți vine din aceste puțuri. Pentru că apa din puțuri diferă ca și calitate și tu trebuie să știi lunar pe parcursul anului ce calități ai, astfel încât să știi cum combini puțurile. Deci din start noi am început și acum o să demarăm. Nu vă ascund, problema este o problemă care nu se rezolvă așa, ci se rezolvă cu creier. Noi am avut încredere că, dând operatorul de apă Consiliului Județean, vor face ceva. 0 investiții au făcut, deci ne-au mințit. Și am luat, acum o să luăm frâiele noi, o să facem un an de zile analiză, ne dă un rezultat foarte clar și vom ști foarte bine ce avem de făcut. Vă gândiți la schimbarea operatorului? Inclusiv la schimbarea operatorului de apă. Ne gândim. Feteș lucrează cu Raja, de exemplu. Raja, da. Pe noi mai avem o problemă nouă. Chiar aseară îmi spunea soția mea că mi-a venit factura la apă 700 de lei. Pe ce perioadă? Pe o lună de zile sau o lună și jumătate. Nu știu. Câte hectare udați cu... Nu ud nici hectare, nu ud nici... E o familie care consumă, să spun, mai multă apă, da? Dar eu am o curte de 600 de metri pătrați, cu o casă, un spațiu verde și așa mai departe. Și evident că mi-a atras atenția. 700 de lei nu sunt bani puțini.
în momentul în care noi am făcut solicitare și am dus în Consiliul Local, am făcut niște investiții în sistemul de epurare, pentru că apa are două componente, alimentarea cu apă și epurarea apei menajere, și de aici vine prețul de 14 lei și am solicitat, am făcut o investiție la epurare și am solicitat reducerea prețului prin Consiliul Local. Am transmis către Consiliul Județean și către Urban să reducă prețul. N-am primit niciun răspuns până la ora asta, ceea ce demonstrează că nu este pe agenda lor. Și de ce o spun? Pentru că ei au mărit prețul. Este fezabilă? Este, pentru că noi am făcut o investiție foarte simplă de 5 milioane de lei, adică 1 milion de euro, în stația de epurare, unde am redus cheltuiala cu energia și, evident, am redus costul. Deci prețul măcar apei menajere ar trebui să fie mai mic. Da, și le-am solicitat, domne, de ce am făcut noi, comunitatea, o investiție? Să plătim mai puțin. Da, am făcut investiția, acum vrem să plătim mai puțin. Cât economisești din motoarele schimbate și din energia pe care o iei de la soare și nu mai iei din rețea? Atât. Cu atât vreau să-mi reduci prețul. O chestie extrem de Și nu v-au răspuns la această solicitare? Nu mi-au răspuns nici până la ora asta. De altfel, lumea a fost mințită în ultimii un an și jumătate de când s-a mărit prețul apei de la 2023, din februarie 2023, că primăria ar fi crescut prețul la apă. Aici am documentul semnat de președintele Consiliului Județean Ialomița, Marian Pavel, prin care hotărăște creșterea prețului la apă. Și mai sunt documente care arată și care va fi creșterea ulterioară, pentru că vom avea creștere a prețului la apă și în continuare. Da? În funcție de până în 2027. Văd în 2025 o creștere de 2%? Da. 11%? Da, o să vedeți în 2025 la epurare 11,79%. Anul acesta va crește la 1/8/2024 apa cu 1,52 apa și 0,88 epurarea. Deci acestea sunt documentele și cine le-a semnat. Și voi face public o campanie, pentru că toți suntem în campanie electorală, să vedem unde este minciuna și unde este adevărul. Noi am spus foarte clar, v-am dat operatorul de apă să gestionați pentru că ne-ați spus că veți gestiona mai bine. Nu ați gestionat mai bine, ați mărit prețul și ați mințit spunând că primăria a mărit prețul. Semnătura este clară și numele este clar. Așa cum este normal, ne facem datoria de a menționa faptul că îl invităm pe domnul Marian Pavel să evident să elaboreze aceste lucruri și să-și spună și opinia domniei sale. Da, sigur, e dreptul domniei sale. Bun, toate aceste lucruri, dacă schimbați un operator, credeți că, eu știu, prețul va scădea? Ce se va întâmpla? Deci, în primul rând trebuie să știm așa, care sunt componentele de preț. Costurile fixe pe care tu le ai și mai ai câteva variabile, costuri variabile, dar costurile fixe îți vin din consumul de energie și din costul cu resursa umană. Din nou, cei de la Consiliul Județean și de la Urban trebuie să răspundă de ce au angajat o sumedenie de oameni. Spuneți cumva că modul în care ei fac managementul este problema sau eu știu mai degrabă, nu neapărat modul în care fac managementul, ci modul în care această companie a știut să-și gestioneze resursele a dus la această situație? Da, clar, foarte clar. În momentul în care tu crești costul cu resursa umană, angajând tot activul de partid acolo, care nu aduce valoare adăugată. Câți angajați în momentul de față? Sute de angajați. Este necesar? Sunt necesari toate acestea? Din punctul meu de vedere, nu. Din punctul meu de vedere, nu. E personal de întreținere, care și sunt oamenii de rând, cei pe care îi vedem pe stradă, care rezolvă problemele, și este și un personal TESA, care a devenit extrem de
încărcat cu 7.000 de directori care au salarii, care au mașini, care cu 7.000 de consilieri și așa mai departe. Ce să vedeți, toți fac campanie electorală îmbrăcați în roșu prin tot județul. Deci, noi plătim din banii noștri, da, prin acest tarif, campanii electorale ale PSD-ului. Punct. Și o spun fără niciun fel de rezerve. Aici este golănia și ipocrizia unora. Cum vedeți pe scurt rezolvarea acestei situații? Le-am dat termen să reducă prețul și să rediscute schema de personal, astfel încât să fie optimă. În momentul în care nu se va întâmpla chestiunea asta... Până la ce dată? Voi genera... Păi trebuia să fie până în alegeri. N-am primit niciun răspuns de nicăieri. În momentul în care nu vor ajunge la această chestiune, hai să zicem, dăm termen sfârșitul lunii iunie. Intrăm în procedură de, ca să spun așa, infringement, așa cum auzim termenul ăsta. Luăm în calcul să renunțăm și voi propune renunțarea la operatorul de apă și trece la un alt operator care poate să ne ofere calitatea de care noi avem nevoie. Contractul în derulare poate să prevadă sau are prevăzut o asemenea clauză? Cât timp ei nu-și respectă angajamentele și cât timp noi prin hotărâre de Consiliu Local putem să decidem pentru această comunitate. Da? Ei clar au probleme în a-și respecta contractul. Ne apropiem de finalul emisiunii. V-aș întreba care este mesajul pe care doriți să-l transmiteți alegătorilor. Puteți chiar să vă uitați în ochii lor și să le spuneți aceste lucruri. Mesajul este să fie foarte atenți că pe data de 9 iunie trebuie să ia o decizie. Să ia o decizie singuri în cabina de vot, bazându-se pe rezultate, pe fapte și nu pe vorbe. Da? Este foarte, foarte simplu și aveți grijă că vorbele sunt înșelătoare ale unora. Căutați faptele în oameni și, în definitiv, noi suntem suma faptelor noastre. Și dumneavoastră știți foarte bine ce aveți de făcut. Eu nu o să spun votați-l pe X, pe Y sau pe Z. Uitați-vă la faptele lor și trageți dumneavoastră concluzia. Pentru că aveți libertate totală pe data de 9 iunie să vă decideți viitorul. Domnule Soare, vă mulțumesc foarte mult pentru prezența în emisiune. Mulțumesc și eu și vă aștept și cu altă ocazie. Poate după alegeri discutăm și mai relaxați și mai liber. Cu siguranță. Mulțumesc tare mult. Domnilor și domnilor, aceasta a fost emisiunea de astăzi de la ILE News. Eu sunt Adrian Boioglu. Nu uitați, emisiunea este difuzată și pe CDTV, televiziunea regională cu cea mai mare acoperire în sud-estul României, în județele Ialomița, Călăraș, Constanța și Tulcea. Până data viitoare, alături de colegul meu Mitică Raftu din spatele camerei, vă dorim o zi mai bună.